jihad, oricum le apar în față ca niște obstacole în calea înțelegerii zeci și chiar sute de întrebări. Uneori acestea sunt atât de caragioase, atât de grosăran formulate, atât de inexpresiv justificate, dar mai ales atât de colectivizate, încât ai impresia că orice încercare de a le sistematiza, raportat la o scară de valori istorico-psihologice, ar eșua sau ar da niște rezultate într-o formulă nouă, politico-juridică, de exemplu, Rusia. Hai, închide ușa, închide ușa. Bravo, Pops, bravo. Promovat responsabil și de cele mai multe ori cinic de către autorități. De exemplu, concepția politicii naționale, adoptată de Parlamentul Comunist de la Chișinău și adorată în taine chiar și astăzi de un partid democrat, a ridicat la nivel de politică de stat o etnie de neuroștificare pe care o stimula acea concepție. Masa de majoritate nu s-a solidarizat cu acest protest și a acceptat consternată un fel de patriotism neutru, la fel de folositor ca și neutralitatea politică militară a Republicii Moldova, de care Federația Rusă de mult își șterge picioarele. De consecință, astăzi, chiar dacă unele forțe naționale cu reper argumentativ istoric încearcă să redreseze starea critică de conștiință națională, închide ușa, închide ușa. format numeric de moldoveni, vine în formula unui corp cu politici spirituale ale propriei. Pops, închide ușa, închide ușa, închide ușa. Hai, închide ușa. Ușa, închide-o. Închide ușa. Închide ușa. Închide ușa. Închide ușa. Pops. Închide ușa. Închide ușa. Închide ușa. Hai, închide ușa. Ușa, închide-o. Închide ușa. Hai, închide ușa. Închide ușa. Hai, hai. Închide, închide, Ghene. Hai, hai. Bravo, Pops, bravo, bravo.